La aproape 30 de ani de la înființarea Ford Motor Company în anul 1903, producătorul de automobile, camioane și tractoare intra pe piața din România, una dintre cele mai bogate la nivel european. Bucureștiul anilor 30 ajunge astfel pe harta marilor orașe europene precum Copenhaga, Londra, Anvers, Stockholm, Bologna sau Barcelona, care făceau parte din planul de dezvoltare globală al companiei Ford. Este perioada în care Ford plasa pe grila radiatorului sigla ovală cu fondul albastru regal, pe care o vedem și în zilele noastre. Revenind însă pe plaiurile românești, Ford vindea încă din 1926 tractoare sau automobile Ford, Lincoln și Fordson în România, una dintre primele reprezentanțe fiind cea de la Chișinău, denumită Gen Rom. Este prima reprezentanță autorizată a unei mărci auto cu serviciu oficial din acest oraș. Clădirea serviciului auto al acestei companii, care deservea mărcile Ford și Fordson, s-a păstrat până în zilele noastre, nefiind însă restaurată. Există imagini și din Constanța cu o altă reprezentanță oficială Ford din anul 1928, denumită Autogarajul Ovidiu. Era situată în piața Ovidiu și a fost construită după 1920 cu structură modernă din beton armat și zidărie din cărămidă, având și un planșeu cu placă de beton armat pregătit pentru ulterioară etajare. Detaliile amenajării vitrinei sunt specifice reprezentanțelor Ford din anii 20-30, care comercializau automobile marca Ford, Lincoln, tractoare Fordson, uleiuri de motor și benzină. În zilele noastre, în clădirea fostului autogaraj Ovidiu funcționează un spațiu comercial. În anii 20 se înmulțesc așadar reprezentanțele Ford din țara noastră. Relațiile de apropiere dintre constructorul de automobile Ford și oficiali din România încep în 1928, când Andrei Popovici, secretarul legației române la Washington, îi dăruiește lui Henry Ford o diplomă din partea Casei Regale pe care scrie: binefăcător al omenirii, dezvoltator al industriei, a relațiilor sociale și internaționale. Un an mai târziu începe o scurtă cercetare legată de fezabilitatea inaugurării unei fabrici în București. În acest scop, industriașul american cumpără un teren în cartierul Floreasca pentru construirea unei uzine moderne dotată cu prima linie de montaj operațională din Europa de Est. Acest lucru s-a concretizat în 1935. Producția de automobile Ford a început în Floreasca cu doar 5 angajați, iar în 1937 numărul ajunsese la 280, care munceau 8 ore pe zi, timp de 5 zile pe săptămână. Salariul pe oră era de 45 de lei, o sumă similară cu cea pe care angajații altor fabrici din țară o primeau pe zi. Capacitatea de producție a Ford română SAR, așa cum era denumită uzina, era de 10 autoturisme pe zi, cererea fiind redusă, dar putea fi crescută până la 30 de mașini pe zi în 24 de ore, lucrând cu 3 echipe de schimb. Ford punea mult accent pe specializarea angajaților săi și încă de la început, din perioada 1935-1936, lucrătorii de la uzina din Floreasca urmau cursuri de specializare pentru ca piesele să fie fabricate și montate în uzina din București cu cât mai puține componente importate de peste ocean. Se realizau periodic teste comparative cu piesele construite în SUA, erau trimise mostre de șuruburi, tapiserie, acumulatori, vopsea și alte componente în Detroit, acolo unde era sediul principal al mărcii, pentru a primi certificarea de calitate. Uzina, cu o frumoasă arhitectură modernistă, a început activitatea prin asamblarea de automobile Ford și tractoare Fordson, iar mai târziu au intrat în producție și camioanele civile și militare. Hala fabricii avea 140 de metri lungime, 45 de metri lățime și 14 metri înălțime. În partea din față era prevăzută cu etaj parțial pentru birouri și showroom la parter. Din colectivul de proiectare au făcut parte arhitectul Emil Miclescu și inginerii de structură Dumitru Marcu și Nicolae Gane. În prezent, hala este înscrisă pe lista monumentelor istorice. Planul lui Henry Ford era să transforme zona Floreasca într-un centru automobilistic cu o producție de 20.000 de mașini pe an, hale și clădiri de birouri, astfel încât întreg managementul și întreaga producție de la tapiserie la produsul finit să fie fabricate în România după standardele americane. În primii ani după finalizarea uriașei investiții, întregul profit obținut urma să rămână în țara noastră pentru a fi reinvestit în dezvoltarea platformei industriale. Pentru acest scop, îl numește pe fiul său Edsel Bryant Ford, administrator al uzinelor bucureștene, iar președinte al societății Ford română SAR
este numit cunoscutul industriaș Nicolae Malaxa. În 1939, uzina din București își diversifică produsele, pe porțile fabricii ieșind și auto speciale urbane, mașini de gunoi, mașini de dezăpezit sau alt tip de automobile, făcute pe șasiu de camion Forzon 157, cu caroseria produsă integral în România. În paralel, alte fabrici din România dau comandă în SUA pentru echipamente industriale specifice, cu scopul de a deveni furnizori de piese licențiate Ford. Planurile ambițioase au inclus chiar și asamblarea automobilului de lux Lincoln Zephyr. La raliurile periodice organizate la sfârșitul anilor 30 în orașe precum Timișoara, Cluj, Brașov și București, era arborat și bannerul Ford Română SAR cu reclama "Priviți cum trec Fordurile cu motor V8". Fotografia este de la Marele Premiu al orașului Brașov din 1938. La vremea aceea, românii aveau succes în sportul cu motor și la nivel internațional. Petre Cristea împreună cu Gogu Constantinescu și Ionel Zanfirescu au câștigat raliul Monte Carlo din 1936 la volanul unui Ford V8 pe care îl pregătiseră ei înșiși pentru cursă. Cele 3 scaune ale mașinii erau făcute numai din sfumă de cauciuc, fără niciun arc metalic. Ramele erau făcute din țeavă subțire de aluminiu, iar ușile mașinii erau 2 foi de celuloid. Există povești despre peripețiile lor în Balcani, când au întâlnit lupi și au purtat cu ei un revolver pentru a fi în siguranță, sau despre cum în lipsa unui încălzitor, șoferul și pasagerul s-au încălzit cu sticle de coniac și vin. Performanța lor a fost una uriașă pentru România acelor vremuri. În același an 1936, uzina Ford română începuse asamblarea modelelor V8-48 și V8-68. Primele automobile asamblate au fost model V8-48 Fordor, caroserie închisă cu 4 uși, modelul american al anului 1935. Al doilea model asamblat în România a fost V8-68, modelul american al anului 1936. Automobilul era oferit în versiuni standard cu caroserie slantback sau deluxe cu caroserie touring sedan. Versiunea deluxe oferea în plus față de versiunea standard dotări cu cauciucuri cu bandă albă, grila de radiator cromată, radio și încălzitor în habitaclu. Versiunea standard dispunea de un motor V8 nou, mai economic, care producea 60 de cai putere, iar versiunea deluxe beneficia de clasicul motor V8 care producea 85 de cai putere. Toate automobilele vândute erau însoțite de un manual de întreținere, tipărit în limba română, ilustrat, cu sfaturi tehnice și practice pentru întreținerea mașinii. Broșura de prezentare, tipărită color și în limba română, îl descria drept automobilul de calitate incomparabilă. Fordurile au fost folosite chiar și în regim de taxi în epocă. Începând cu anul 1938, sunt asamblate modelele americane V8-82 Standard și V8-81 Deluxe. Versiunea Standard se deosebea considerabil de versiunea Deluxe, nu doar prin dotări și tipul de motor, ci și prin forma caroseriei. Versiunea Deluxe a primit o mască nouă rotunjită cu grila de la radiator sub formă de inimă și formă diferită a portbagajului în partea posterioară. Versiunea standard a reprezentat o formă restilizată a modelului anului 1937, masca de radiator fiind diferită. La 1 ianuarie 1938 a început să fie tipărită lunar revista Ford, care în articolul Noi metode Ford prezintă întemeierea uzinei Ford română SAR. 1939 este anul în care Ford română SAR a tradus și publicat cartea scrisă de Henry Ford, ce cuprindea desene și sfaturi practice în scopul întreținerii eficiente și cu costuri cât mai reduse ale automobilelor sale. În anul 1940 sunt asamblate modelele americane V801A și V802A. Autoturismele erau disponibile în versiunea standard cu motor V8 de 60 de cai putere și deluxe cu motor de 85 de cai putere, partea din față fiind redesenată. Pentru prima dată, planșele de bord ale celor două versiuni nu mai erau identice. Automobilele fabricate erau livrate împreună cu manualul de întreținere tipărit în limba română. În 1940, din cauza izbucnirii celui de-al doilea război mondial, apar probleme legate și de importul de piese din Statele Unite. În urma schimbărilor politice și a apariției legilor speciale, fabrica Ford a intrat sub administrarea armatei române, care a operat un număr semnificativ de camioane Ford.
Producția de automobile a încetat, fiind continuată doar cea de camioane. Majoritatea autoturismelor și toate camioanele aflate în proprietatea persoanelor fizice și juridice au făcut obiectul legii 139 din 1940 asupra rechizițiilor. Astfel, un număr mare de automobile a fost rechiziționat de către armata română. Armatele sovietică, maghiară și germană au recurs de asemenea la rechiziționări în teritoriile românești ocupate. Mai puțin de jumătate din mașinile rechiziționate din țară care au supraviețuit războiului au fost restituite proprietarilor în perioada 1945-1947. Autovehiculele rechiziționate de către germani, maghiari și ruși nu au mai fost restituite proprietarilor. Au existat însă și proprietari norocoși. În luna noiembrie a anului 1941, automobilul Ford V8 48 model 1935, înregistrat cu numărul 0RO de la orașul Roman, a fost rechiziționat în baza respectivei legi. 4 ani mai târziu a fost restituit proprietarului, boierul Gheorghe Stan, din satul Botești, județul Roman, de către armata română. Câteva documente aflate în colecție privată emise de către Ford română SAR către un cumpărător al unui model 91A Ford Deluxe din 1939 s-au păstrat până în ziua de astăzi. Acest model a fost importat din Statele Unite ale Americii, mașina costând 319.960 de lei. În 1942, autoturismului i-a fost montat în fabrică un accesoriu deosebit de folositor anotimpului rece, calorifer cu dezghețător în valoare de 800 de lei. În perioada 1936-1940 s-au fabricat în medie între 600 și 700 de automobile Ford pe an în România. La ele se adaugă modelele care puteau fi doar importate, deci nu erau produse la fabrica din țară, cele cu caroserie închisă cu 2 uși sau cele decapotabile și modelul Phaeton cu 4 uși. În total, se estimează că existau în jur de 3000 de autoturisme Ford înregistrate în circulație în vara anului 1941, înainte de intrarea României în război. Camioanele Ford V3000S au fost construite sub supravegherea Germaniei pentru trupele Axei. În 1943, fabrica de autocamioane Ford română a reparat și transportoare Cosmoleț capturate de la sovietici, propulsate de motoare gaz construite sub licență Ford de către URSS. După reparații, acestea au fost folosite ca vehicule de tractare pentru tunuri, armata sovietică putând să le recupereze ulterior după încheierea războiului. O factură emisă de fabrica Ford română SAR în anul 1945 ne înfățișează stadiul la care ajunsese uzina, facturând vopsirea unei biciclete. La acea dată, fabrica efectua doar lucrări de întreținere pentru automobile și ocazional presta diverse alte servicii pentru clienții săi de vopsitorie, retușări sau sudură. Întorcându-ne însă cu câțiva ani înainte, prin intermediul revânzătorilor autorizației Ford Motor Company, între anii 1926 și 1936 și între 1936 și 1940 prin intermediul fabricii Ford română SAR, erau distribuite către toate serviciurile de întreținere și reparații autorizate broșurile lunare intitulate Ford Buletin de Serviciu, traduse și tipărite în limba română. Cu scopul perfecționării și dezvoltării continue, revânzătorii Ford participau la întâlniri periodice, iar cele mai frumoase showroom-uri erau prezentate în revista Ford. Fosta reprezentanță Automobilia SA din Cluj-Napoca a funcționat în centrul orașului vis-a-vis de Opera Națională până când, în urma cedărilor teritoriale către Ungaria din anul 1940, terminația SA a trebuit să fie modificată în RT. Alți dealeri, precum Banat Motor, au vândut mașini Ford din Timișoara până în 1941 și au desfășurat operațiuni de service dintr-un atelier ale cărui clădiri se păstrează și astăzi. Legitimația de proprietar multiplu era acordată revânzătorului pentru automobilele din showroom care efectuau deplasări de testare cu clienții, ceva similar cu un test drive la dealerii din zilele noastre. Până în 1940, linia de producție a uzinei Ford din România a funcționat în același mod ca cea din Statele Unite. Modelele Lincoln și Mercury erau însă importate la comandă. Un Lincoln Zephyr V12, precum cel expus în vitrina magazinului lui Mihai Sontag din imagine, a fost cumpărat de Casa Regală în anul 1939, tranzacția fiind intermediată de fabrica Ford română.
Acest automobil apare într-o secvență din filmul Drumeț în calea lupilor din anul 1988. Uzina Ford a funcționat până la data de 11 iunie 1948, când a fost lichidată de comuniști prin legea naționalizării. Mai exact, după încetarea războiului, uzina a fost considerată punct strategic al inamicului și confiscată de statul român aflat sub influența rușilor. Încă din 1944, fabrica a fost parțial dezasamblată ca reparații de război pentru Armata Roșie. După preluarea puterii de către comuniști, Ford nu a mai fost prezent în România, la fel ca în toate țările blocului de est. Uzinele au fost lichidate și preluate de Autoindependența. Odată cu intrarea în sfera de influență a URSS, situația de la Ford română a fost subiect de discuție în ziarul Scânteia. Evident, un articol propagandistic care vorbea despre teroarea dezlănțuită de conducere asupra tinerilor ucenici de la Ford, departe de politica de specializare implementată de Henry Ford în anii 30. Fordurile românești au continuat să existe până în zilele noastre, însă un capitol nefericit îl reprezintă Decretul 143 din 1952, prin care erau impuse sancțiuni drastice proprietarilor de mașini dacă nu le puneau în funcțiune. Conform acestui decret, orice automobil scos din circulație trebuia predat întreprinderii de colectare a metalelor de către proprietar în termen de 10 zile. Puținele exemplare rămase funcționale au supraviețuit doar datorită pasiunii extraordinare a proprietarilor, care au depus eforturi mari pentru a le menține în stare de funcționare. Sub regimul comunist, legea permitea persoanelor fizice să dețină doar un singur automobil, de aceea ținerea lor în stare de funcționare era vitală. Câteva modele Ford păstrate în stare bună au făcut parte la mijlocul anilor 70 din recuzita pentru filmele de lungmetraj regizate de Sergiu Nicolaescu. Unele există și în ziua de astăzi și le-a fost redată strălucirea de altădată, în timp ce hala fabricii a ajuns o ruină și este ținta mai multor entități comerciale.